De ce funcționează un funnel? Ca să înțelegem AIDA, trebuie să răspundem la următoarea întrebare. De ce cumpără oamenii? E foarte simplu. Pentru că emoții și pentru că nevoie. Asta e esența. Dacă nu e una, e cealaltă, iar dacă sunt amândouă, e jackpot pentru că înseamnă că o să mai cumpere de la tine și pe viitor. Emoțiile și nevoile în marketing. Vorbim un pic despre emoțiile clienților tăi, care sunt core-ul business-ului tău până la urmă. Sunt două căi prin care oamenii cumpără emoțional. În primul rând sunt triggerele emoționale și totul pornește de la triggere, absolut tot. Ce este un trigger? E ceva ce te aprinde în orice mod, bun sau rău. Pentru că da, uneori, deși nu mi-e ușor să recunosc asta, dar toate emoțiile ajută într-un proces de vânzare, chiar și cele negative, nu doar cele pozitive. Și secretul e să generezi cât mai multe emoții clienților tăi. Un exemplu clasic este de marele afiș cu sold out. Faptul că vezi că ceva s-a epuizat, că s-a terminat, îți generează o anumită emoție, de regret, de oftică dacă vrei. Dar te și face pe viitor să fii mai vigilent și să vrei să cumperi, repede până nu se termină. A doua parte sunt distorsiunile cognitive și îți recomand cartea mea preferată, Thinking Fast and Slow de Daniel Kahneman, adică gândirea lentă și gândirea rapidă. Daniel Kahneman explorează aici două moduri principale prin care gândim și în primul rând este sistemul 1 sau gândirea rapidă și sistemul 2, gândirea lentă. Sistemul 1 operează rapid și automat, cu puțin efort, fără control voluntar, implicând reacții instinctive și emoționale. Pe de altă parte, sistemul 2, adică gândirea lentă, deliberativă și logică, mult mai calculată și de obicei, ghiși ce, aici ai nevoie de un efort conștient. Kahneman discută despre cum cele două sisteme influențează deciziile noastre, evidențiind tendința oamenilor de a se baza pe gândirea rapidă și instinctuală, chiar și atunci când situațiile necesită un nivel mai profund de analiză și de gândire critică. Și acum hai să intrăm un pic în mintea umană, unde gândirea rapidă, adică sistemul 1, este ca un sprinter, gata să sară la concluzii rapid și cu efort mic. Acest lucru ne face adesea să cădem în capcanele acestor erori cognitive. Și în primul rând vorbim despre efectul de ancorare. E ca atunci când vezi prima dată un preț mai mare pe un site și apoi totul pare ieftin în comparație cu prețul ăla inițial. Și marketerii folosesc asta în funnel-uri ca să-ți dea senzația că ai făcut o afacere bună. Oh, uite, era 1000, acum e doar 500, vai ce chilipir! Al doilea efect este cel de disponibilitate. E ca atunci când îți amintești doar ultima reclamă văzută și uiți de restul. Dacă o marcă e peste tot pe social media, automat crezi că este mai relevantă. Uite, iar am văzut reclama aia cu pantofii, trebuie să fie ceva cu ei dacă îi văd mereu peste tot. Și avem apoi efectul de confirmare, confirmation bias. Aici ești ca un detectiv care vede doar indiciile care îi confirmă teoria. După ce te-ai îndrăgostit de un produs, vezi doar recenziile pozitive. Toată lumea zice că e bun, deci sigur am făcut alegerea perfectă cumpărând acest produs. Prin urmare, când vine vorba de marketing, distorsiunile astea cognitive sunt ca niște condimente secrete. Le adaugi în funnel și aștepți ca magia să se întâmple.